Hello lume, am început să înregistrăm alt episod din Street Legal Racing, pentru că nu m-am mai săturat de el. Da, acum căutăm un sub. Nu știu dacă să-l caut un dată sau Tunezia. Vehicle. Tunat. Racing. Este tunat. Este aero cu 2. Nu aero. All the way to cu 2. Aero turbo 02. Și atât. Deci iau ăsta tuned. Dau bye. Yes. Vedeți câți cai putere are monstrul ăsta. Habar n-am de monstru. De cai putere e. Oh my god, stați să mă ducem pe platformă. Wow. Deci, mașina asta pe lângă... Hai să vărte pe lângă ce? Niciun caz pe lângă V. Nici pe lângă BMW, care are V6. Pe lângă ăsta poate e mai rapid că n-are roți. Da, ăsta, Golf, să știți și voi. Cu Golf vreau să-l testez. Deci se va arăta la Golf. Because this Golf is a beast. Deci chiar e o bestie Golful ăsta. Ia auziți. Poate nu a fi cel mai realistic șunet, dar vă arăt surpriza. 309 cai putere. Oh, da. Așa, acum să ne întoarcem din nou la sub. Și avem limita la bani. Mai avem acolo sus toți banii. Cred că mai erau vreo 40.000 sau ceva de genul. Nu, mai am 64.000. Și acum am să scăpăm din chestiile astea. Să facem niște bănuți. Nu-mi place deloc tuning-ul ăsta cum arată. Dar nu știu să ne uităm la motor. Oricum, da. Nu, motorul așa nu de Honda. Să mergem aici. Engine. Să mă duc la Engine Kits. Să-mi iau un Mazda. Un motor de... Ah, come on! Să iau un motor de Mazda sau să iau un... Mă, asta nu prea știu. Nissan Complete Engine. E Dragster. Ah, căcat. Uite, Mie Jimmy
Nu iau pe ăsta de 10.000. Ăsta e motorul stock. Ăsta e kit-ul de curse. Dăm motorul. Și dăm motorul cu mașină să vedem cum este. How my freaking god. Nu cred că îmi fac mașină. Nu. În niciun caz, nici măcar nu poate să încap acolo. Nu, mă duc să iau interculor. Asta, 9C, Performance Systems, Supercharger Driver Belt, Supercharger Outpipe, îmi trebuie intercooler 2, este intercooler 3 la mare, twin turbocharger pe care cred că l-am, și ready turbocharger, nu. Așa. Și asta e Mazda 9C intercooler, dacă le și vă pare că sunt super de vânt. And by the way, sper că nu e prea tare calculatul. Sper-tu. Asta e Mazda 9C intercooler, mă. Așa. Intercooler 2 care... Ia cu intercooler 2 că să ai putere. 285 și tot sunt greu. Aia ce mai e aici? Mă bag asta de vetru. Bag asta. Bag capota. Perfection. Asta e puterea la punct, tot 285. Cum să nu știu body kit. Street body parts. Nothing really. Turbo exhaust pipe. Nu, mai că poate să R18 Racing, R17 102, 145, 145 cylinder head cover, nu mai cape. Custom driving. Chariot motor. Nu știu dacă este custom. Dar, m-am zis după aia să refund. Aoleu, numai 31 la mine,